Exemplu de calcul pentru un împrumut cu dobândă 2%. Pentru un împrumut în valoare de 1000 de lei românești, valoarea dobânzii este de 20 de lei românești pe zi, rede, rata anuală a dobânzii, 730%. De aia, dobânda anuală efectivă, 303411 calculată pentru 30 de zile. Împrumutatul poate beneficia de extinderea automată a perioadei împrumutului pentru un termen maxim de 360 de zile, în baza unei plăți minime așa cum reiese din contractul de împrumut. Interogarea bazelor de date. Pentru analiza solicitării de împrumut și a bonității aplicantului, Hora Credit IFNSA va interoga bazele de date ale ANAF respectiv ale Biroului de Credit SA. Acest lucru este posibil numai în baza acordurilor specifice ale clientului, exprimate în cadrul procesului de aplicare pentru împrumutul Hora. Consecințele neîndeplinirii obligațiilor de plată. Hora Credit are dreptul a. Să perceapă de la debitor penalități de întârziere în cuantum de 2% pentru fiecare zi de întârziere, aplicat la soldul restant al împrumutului, cu excepția dobânzii restante. B. Să furnizeze informațiile prevăzute de lege către biroul de credit, referitor la îndatorarea debitorului, ceea ce afectează istoricul de credit al debitorului și ratingul său de credit, putând duce la respingerea cererilor ulterioare de credit. C. Să folosească serviciile unor societăți specializate în recuperarea creanțelor. D. Să inițieze procesul de recuperare și executare silită, prin intermediul instanțelor de judecată sau prin orice alte modalități permise de lege. E. Să atribuie debitorului costurile asociate procedurilor de recuperare și executare silită. Neplata până la data scadenței va genera aplicarea dobânzii standard pentru întreaga perioadă a împrumutului. Neplata va atrage raportarea la biroul de credit și poate duce la deteriorarea solvabilității debitorului și a capacității sale de a primi credite. Autoritatea Națională pentru Protecția Consumatorilor are sediul în București. Bd Aviatorilor, NR 72, sector 1, www.tanc.gov.ro. Citiți mai multe despre termenii și condițiile pentru împrumutul de acordare a împrumuturilor. Legislația în vigoare. Hora Credit își desfășoară activitatea în baza ansamblului prevederilor legale în vigoare ale legislației române, în conformitate cu legea NR 93/2009 privind instituțiile financiare nebancare și este înregistrată în Registrul General al BNR cu NR privind contractele de credit pentru consumatori, precum și cele ale ordonanței Guvernului NR 85/2004 privind protecția consumatorilor, pentru încheierea și derularea contractelor la distanță privind împrumuturile acordate persoanelor fizice. Hora Credit funcționează conform cerințelor legii NR adnotată prin decizia NR și este înregistrată la ANSP, ca operator de date cu caracter personal în relația cu terțe persoane în vederea stabilirii bonității clienților, sub numărul 37877. Introduceți numărul contractului. Plată. Dacă ai ales metoda de plată online prin card bancar, este necesar să completezi un formular cu informațiile despre cardul tău în pagina securizată a procesatorului de plăți. Pentru utilizare 100% sigură folosim tranzacții 3D secure. Informația legată de cardul tău nu este transferată sau stocată, nici pe serverele noastre, nici pe serverele procesatorului de plăți, aceste date fiind direct introduse în sistemele Visa și Mastercard. Important de știut. Pentru plățile prin card bancar nu este perceput niciun comision. Direct din cabinetul personal. Logază-te în contul personal. Alege suma pe care dorești să o achiți, pentru extindere sau plată totală. Apasă butonul plată. Completează datele cardului bancar și finalizează tranzacția. Mergi la cea mai apropiată sucursală a băncii tale sau utilizează serviciul internet banking pentru a rambursa împrumutul folosind detaliile de mai jos. Mergi la cea mai apropiată locație self-pay și efectuează plata la terminal, folosind instrucțiunile de mai jos. Selectează din meniul principal butonul Rate credite Hora Credit. Introduce NP-ul sau numărul de contract. Alege suma de plată sau introdu o nouă valoare, după caz. Efectuează plata. Introdu bancnotele una câte una prin fanta din dreapta jos.